Tinerii din județul Mehedin sunt tot mai încurajați să facă mișcare, astfel că în ultima perioadă se investește mult în terenuri de sport. Localitatea Cireșu se poate mândri cu un teren sintetic de sport. În prezența autorităților locale, dar și județene, a fost inaugurată noua bază sportivă destinată copiilor. Sănătate pentru copii, să fiți sănătoși și să aveți o competiție frumoasă astăzi. Terenul sintetic de sport a fost inaugurat cu mare faz la Cireșu. La evenimentul tăierii de panglic au participat atât autoritățile locale, prin primarul comunii Cireșu, Doru Țârlui, președintele Consiliului Județean Mehedin, Radin Georgescu, deputatul PSD Mehedin, Alin Chirilă, cât și inspectorul școlar general, Alin Tomoescu. Președintele Consiliului Județean Mehedin, Radin Georgescu, a participat și el la inaugurarea terenului de sport multifuncțional, deoarece sportul trebuie implementat în viața tinerilor încă de la vârste fragede, pentru o bună și armonioasă dezvoltare. Acesta l-a felicitat totodată pe primarul Doru Țârlui și pe toți cei care s-au implicat în derularea acestei investiții. Este o mare realizare, în primul rând pentru copiii din comuna Cireșu, realizarea domnului primar Doru Țârlui, pentru că, iată, deși este una dintre cele mai mici comune din județul nostru, este una dintre cele mai frumoase, fiind într-o zonă montană superbă a județului Mehedinți, și totuși a reușit, evident și cu sprijinul nostru, dar în mare parte cu sprijinul Consiliului Local, să realizeze această bază sportivă modernă pentru minunații copii din comuna Cireșu. Primarul comunei Cireșu, Doru Țârlui, consideră că este o realizare importantă atât pentru cetățeni, dar mai ales pentru copiii din comuna Cireșu. Acesta speră ca din ce în ce mai mulți tineri pasionați de sport să vină să se bucure de acest teren și să își canalizeze toată energia pe ceea ce înseamnă activitate sportivă și, totodată, i-a mulțumit șefului administrației județene pentru faptul că sprijină proiectele de dezvoltare inițiate. Este o zi importantă pentru școala noastră, pentru că, după cum se și aude, copiii sunt foarte bucuroși. Am realizat investiția acestui teren de sport. Acum vreau să mulțumesc domnului președinte pentru că tot timpul este alături de noi și a fost alături de noi și la această investiție. Deputatul PSD Mehedin, Alin Chirilă, depune de asemenea toate eforturile pentru ca domeniul sportiv să înflorească în județul Mehedinți, fiind unul dintre inițiatorii proiectului care vizează reabilitarea bazinului de înot din Drobeta Turnu Severin. Vreau să felicit cu această cale autorității locale pe domn primar, fiindcă azi ne aflăm la o nouă investiție pe care dumnealui o finalizează în comunitatea Cireșu. Este o investiție care cred că atrage tinerii din această localitate și nu numai, așa cum vedem, avem o competiție între două comune, până la urmă, între tinerii cele două comune, fapt pentru care țin să-l felicit. De ce? Fiindcă scoate tinerii aceștia din fața calculatorului, de pe laptopuri, de pe telefoane și aduce în teren, facă sport și atunci avem mai sănătoși. Copiii din comuna Cireșu au de acum înainte un loc modern unde vor putea juca fotbal. Prin astfel de investiții, tinerii din județ sunt încurajați să facă mișcare.